2-3 minute cu Vlad Roșca de la Fanatic, care se află la Paris, a fost în tribună la acest meci și ne dă cu siguranță mult mai multe amănunte. Salut, Vlad! Salut, Dan! Salut! Spune-mi, cum ai trăit meciul, cum s-a trăit din tribune, care atmosfera, care au fost gesturile Simonei imediat după ce a câștigat, de câteva detalii la cald, așa, pentru că meciul tocmai ce s-a terminat de 2-3 minute. Foarte mulți români în frunte cu Ion Țiriac și Nadia Comăneci au susținut-o pe Simona Halep într-un meci care a stârnit inclusiv valori mexicane pe finalul setului 3. Un meci câștigat cu inima, însă s-a văzut în ceea ce privește pe Simona Halep consumul mental foarte mare pe care l-a avut în meciul de ieri și faptul că a fost obligată să joace la 24 de ore semifinală de Grand Slam. Asta s-a văzut în setul 2, în care s-a și precipitat, a fost un pic mai nervoasă decât este de obicei, însă, ca de obicei, așa cum ne-a obișnuit în toate aceste 6 meciuri de până acum la Roland Garros, Simona a știut în momentele cheie să întoarcă totul în favoarea ei și avem cel mai bun exemplu la 4-2, la 4-1 a avut minge de break să facă 5-1, a pierdut-o, a revenit Pliskova cu un rebreak 4-3, însă imediat după aceea Simona a reușit să facă rebreak-ul. Asta înseamnă o mentalitate de campioană și o mentalitate pe care Simona a reușit să-și o impună și să-și o asume în acest turneu de Grand Slam. Ce va fi sâmbătă de acum, pentru că primele declarații deocamdată nu le avem. Vă dați seama, conferința va fi peste cam o oră aici la Paris. Ce pot să vă spun este că va fi o finală extrem de inedită cu Elena Ostapenko din Letonia, care, atenție, este o jucătoare care nu a câștigat niciun turneu la simplu. A împlinit astăzi 20 de ani, s-a calificat în finală învingând-o pe Timea Basinski. I s-a cântat la mulți ani chiar pe stadion la finalul jocului, însă va fi un meci extrem de periculos, pentru că este același tip de jucătoare ca și Elina Svitolina, cea care a jucat ieri împotriva Simonei Halep. O jucătoare foarte tânără, o jucătoare cu foame mare de performanță, o jucătoare care nu are absolut nimic de pierdut, are numai de câștigat. Iar din punctul ăsta de vedere ne așteaptă un meci foarte dificil. Da, la ce am văzut și astăzi împotriva Timei Bacinski, într-adevăr, Ostapenko pare o nucă tare, însă până la final eu spuneam să ne bucurăm de calificarea asta formidabilă după 2 meciuri consecutive cu 3 seturi. E adevărat că poate consumul mental astăzi n-a fost atât de mare ca la meciul de ieri, pentru că nici n-a fost dramatism atât de mare. Spune-mi cum a fost atmosfera în tribune, câți români au fost la meci, spuneai tu Țiriac, Nadia, însă dincolo de personalități, am văzut câteva în transmisia Eurosportului, câteva steaguri acolo, tricolore, cam câți români au fost? Foarte multe pâlcuri de români peste tot în arenele de la Philippe Chatrier. Au fost circa 10.000 de spectatori. În orice colț al tribunei vedeai steaguri tricolore și români care o încurajau pe Simona și probabil că vor fi și mai mulți la finala de sâmbătă. A fost o atmosferă care a ajutat-o pe Simona, mai mulți fani români decât au fost până acum la meciurile lui Halep și probabil că vor fi și mai mulți la finală. Important este să o susțină, pentru că știți cum e la tenis, nu e ca la fotbal, iar uneori noi românii avem tendința să cedăm foarte ușor. Trebuie să învățăm de la Simona, trebuie să învățăm să sperăm până în ultimul moment și avem cel mai bun exemplu pe care ni l-a dat Simona și ieri, dar inclusiv astăzi, pentru că v-am spus, a fost un moment psihologic extrem de important la 4-1 cu acea minge de break pe care Simona a ratat-o și apoi s-a făcut 4-3. Simona a reușit să facă rebreak-ul și s-a impus în final. Mulțumesc foarte mult, Vlad.